Bine ați venit la mine acasă. Cred că e prima oară când deschid ușa casei mele. El e Muffin, câinele care locuiește cu noi aici. Cum ai ales casa? Ce criterii ai avut? De fapt, nu am ales casa. Acum 16 ani, când ne-am mutat aici, stăteam cu soțul meu într-un apartament de 3 camere în Aviației. Era cumva perfect pentru noi, bine poziționat, aproape de Herăstrău, dar am rămas însărcinată. Apartamentul era într-un bloc comunist, să-l numim așa, la etajul 3, am zis, nu avea lift, pentru că, ce să vezi, blocurile cu 4 etaje nu aveau lift atunci. Și soțul meu avea proprietatea asta la care nu se gândise niciodată, o cumpărase de mult pentru că a zis ok, era o oportunitate bună, nu ne gândisem niciodată să ne mutăm aici. Dar pentru că, ce să vezi, eram gravidă în luna 6, am zis măi, trebuie să ne mutăm aici pentru că nu mai putem sta la bloc și iată-ne aici. Ce te-a cucerit la cartierul în care locuiești acum? Atunci nimic nu m-a cucerit. Atunci a fost doar, nevoia pentru un spațiu mai mare în care copilul nostru să poată crește. An după an a ajuns să-mi placă foarte mult locul ăsta. Îmi place pentru că e o mică comunitate de oameni care stăm aici. Da, și de câini. E o mică comunitate de oameni și lucrul ăsta se simte extraordinar atunci când ai copii. Este o liniște pe care comunitatea ți-o dă, este un sentiment din ăsta de bine și de simplitate. Pe de o parte îmi place lucrul ăsta, iar al doilea lucru care îmi place foarte mult și pentru care mi-ar fi foarte greu să mă mut de aici, este natura. Avem casa chiar pe malul lacului și primul lucru pe care îl văd atunci când mă scol dimineața este lacul. Storia.ro a lansat un ghid complet al fericirii acasă. Dacă ar fi să adaugi un sfat de amenajare în el, ce ai recomanda? Sfatul care îmi vine în minte și care sigur se potrivește tuturor este încearcă ca spațiul tău să spună povestea ta. Nu o poveste pe care ai văzut-o într-o revistă de amenajare de interior, nu o poveste pe care ai văzut-o în vacanță, ci povestea ta. Să fie exact ca o haină care îți vine foarte bine pentru că e croită pe corpul tău. Așa ar trebui să fie casa ta. Care este cel mai recent lucru la care ai lucrat pentru amenajarea casei? Uite, ce am făcut de curând, când am venit din vacanță, m-am apucat să rearanjez un pic pe aici. Mi se părea că zona asta de canapea, care e o canapea modificată, are nevoie să se închidă cumva aici și asta e o geantă pe care am luat-o din Grecia, dintr-un magazin care mi-e foarte drag, o geantă de lână și o port destul de rar pentru că e foarte grea și atunci am zis hai să-i găsesc o altă justificare. Îmi place foarte mult ca obiect și am zis să aduc o plantă. Acum 2 ani am zis ok, nu știu cât mai durează să ne mutăm, trebuie să fac ceva aici. Am schimbat pardoseala, am pus parchet, l-am îmbrăcat scara în microciment și am făcut acest trafor, l-am desenat și apoi l-am produs care să înlocuiască balustrada și să ofere cumva un element vizual interesant în această zonă centrală a casei. Știi că ai ajuns acasă când? Știu că am ajuns acasă când mă întâmpină câinele meu Muffin și băiatul meu, care de obicei vine de la școală înaintea mea. Și știu că am ajuns acasă în momentul în care mă pot descălța și trânti pe canapea sau în pat și pot să fiu fix cum vreau eu să fiu. Ce principii sustenabile adopți acasă? Consum cât mai puține lucruri care au ambalaje de plastic, către zero. Încerc să le folosesc absolut tot ce-mi stă la dispoziție. Spuneam că mi-e foarte greu să cumpăr obiecte noi de mobilier sau de decor pentru că pur și simplu mă doare sufletul să le arunc pe cele pe care le am. Mă gândesc la tot ce înseamnă consumul lor, așa că cum ar fi canapeaua de aici, care inițial era în partea asta,
I-am tăiat o parte din ea ca să se potrivească de pe dreapta pe stânga, am dat-o la un atelier de tapiserie și da, am refolosit o canapea veche, dar încă își face treaba. La fel și această masă, e o masă foarte veche care avea un blat din materialul ăsta de aici și era tot ciobit și scrijelit, cum e și asta, de exemplu. Și în loc să o arunc, i-am refăcut blatul. Nu am aer condiționat, adică am pus un aparat de aer condiționat în camera băiatului meu, pentru că el stă la mansardă. Și următoarea mea casă, care sper să o începem în primăvara anului viitor, va fi o casă pasivă și provocarea mea este să fie prima casă pasivă din România care să fie o operă de arhitectură. Care e colțul tău de biniște, locul în care te încarci cu energie pozitivă? Trebuie să vii cu mine să ți-l arăt. Este locul ăsta. Este fosta cameră de copil a băiatului meu, care acum a devenit un soi de cameră de relaxare, de yoga, de meditație. Este locul în care mă retrag ori de câte ori am nevoie de liniște, să mă recentrez, să mă regenerez, să fac sport. Și o cameră lăsată intenționat cam alandala, așa, din punct de vedere design, dar e o cameră cu o încărcătură emoțională foarte importantă pentru mine. Cum arăta casa copilăriei tale? Eu am copilărit într-o casă în spatele bulevardului Kiselev, într-o zonă superbă, absolut superbă a Bucureștiului. Și casa mea era o casă în continuă schimbare, pentru că tatălui meu îi plăcea mereu să mai facă câte o cameră, să mai spargă un perete, să... Deci am copilărit în miros de moloz și mortar și în această continuă schimbare. Dar era o casă în care mă simțeam bine, pentru că fiind destul de mare, parter cu etaj, întotdeauna găseam colțul meu, aveam camera mea, fratele meu avea camera lui, aveam o mică curticică și îl simțeam așa, ca pe un loc de poveste. Cum le faci loc acasă pasiunilor tale pentru kitesurf, yoga, meditație, ski, snowboard și dans? Acum că le-ai enumerat, chiar par multe. Echipamentul de kitesurf pentru mine, soțul meu și copilul meu ocupă o cameră întreagă. Avem 8 kite-uri, 3 plăci și multe alte accesorii. În rest, yoga, meditația, dansul fac parte din viața mea de zi cu zi și chiar nu e nevoie deloc pentru asta. Ce crezi că ar trebui să știe lumea despre un arhitect? Există preconcepții pe care ar fi bine să le lăsăm deoparte? Majoritatea oamenilor cred că se uită la arhitecți ca la aceste persoane mai degrabă apropiate de ingineri decât mai degrabă apropiate de lumea creației, dar aș sfătui pe toți care nu au lucrat cu un arhitect să aibă încredere și în partea creativă a arhitecților și să se lase pe mâna lor atunci când e vorba să își facă locuința sau să își refacă locuința. Ce sugestii de amenajare le poți oferi celor care locuiesc cu chirie și care și-ar dori să-și amenajeze locuința fără schimbări majore? În primul rând, să fii atenți la sistemul de iluminat, la lumină, pentru că lumina este principalul element care ne influențează starea de spirit și atmosfera unei locuințe. Și să populeze spațiul cu cât mai multe veioze și lampadare, lumina ambientală. Asta le va da cu totul altă atmosferă. În ceea ce privește o gestionare a luminii naturale, poate se joace cu draperii, cu perdele care filtrează lumina și, indiferent cum va fi spațiul interior, dintr-o dată va fi scăldat într-o altă lumină, va părea mai plin de farmec. Jocul cu decorațiunile și cu obiectele personale este extrem de important și asta este ceva care am învățat în anii de visuri la cheie, cum cu decorațiuni poți schimba total un spațiu, îi poți readuce la viață și îl poți însufleți în noi și noi feluri. Și celor care tocmai și-au achiziționat o locuință pe care urmează să o amenajeze, lor ce le-i spune? Le-aș spune, în primul rând, să
respire cu calm de câteva ori, să petreacă cât mai mult timp în spațiul care urmează să fie amenajat, să se ducă acolo în cât mai multe momente ale zilei, dimineața, seara, când e ploaie, când e soare, să simtă spațiul cu adevărat și apoi să înceapă munca de introspecție cu ei, să vadă care sunt exact nevoile lor. Vreau să spun, îi recomand foarte mult să aloce timp pentru toată această etapă și de-abia după aia să se gândească cu adevărat să înceapă un proces de amenajare interioară.